Salut, bă, șacalilor, ce faceți? De fapt, ar trebui să încep să vorbesc mai încet și mai cu sfială și să fie totul un pic mai melancolic, așa, pentru că astăzi o să avem un story time pe canal. Toată lumea a vrut să știe, toți oamenii au vrut să știe de problema mea. Eu nu vreau să-i spun o problemă pentru că mă simt foarte aiurea, aș vrea să nu mă judecați, vă rog foarte frumos, eu o să vă povestesc totul, ok? Dacă vreți să dați un like, ar fi super, să mai strângem și noi like-uri, că nu, nici like-uri nu mai am acum, adică nimic, nu mai am sănătate, nu mai am. După cum am zis, toți, adică toată lumea, toți oamenii, toți pe YouTube erau, sunt interesați de ce nu știu să scriu corect. Pentru că eu, după, știți, o să vă pun, cred că pe aici, eu mereu scriu greșit, nici nu știu să vorbesc. Da, așa scriu eu, mai ales pe Instagram când pun Insta story-uri, pentru că așa știu eu să scriu, m-ați corectat mult, mă corectați mereu. Dar eu cum să țin cont de asta dacă eu nu știu să scriu. Și am zis, băi, uite, o să fac un episod în care vă zic de ce nu știu să scriu corect, o să vă explic boala, nu vreau să-i spun boala, o să-i zic problema mea. La modul șansele mele de a scrie corect, o zbura chestia asta acum, mă înțelegeți? No, gata. Deci totul a început în 28-2000, atunci m-am născut eu. Era o vară caniculară, erau cred că 40 de grade, era foarte cald când m-am născut eu. Deci foarte cald, da, când m-am născut eu. Și încă mi-amintesc că nu despre asta este vorba. Am vorbit cu mama, mama, uite, tu ce ți-ai dorit, băiat sau fată? Și ea mi-a zis că și-a dorit o fată, numai că am apărut eu. Și am întrebat, păi mama, păi și dacă tu ți-ai dorit o fată, cum ai fi vrut să o cheme pe fata aia? Și zice, uite, Emma aș vrea să o cheme. Și a, bine, e bine că te-ai ales cu un Luci. Aici eu sunt Luci, m-am născut eu în locul lui Emma, cum ar veni, știi? Adică mă înțelegi. Da, vă dați seama, când am auzit asta, m-am simțit rău. Dar, mă rog, asta e ideea principală, că trebuia să nasc o fată și m-am născut eu, Luci. Adică, te morți, mă, de ce te-ai născut? Adică, mai stai acolo. Fiind micuț, eu nu știam, atunci am aflat asta de curând și trecând timpul, atunci am împlinit un an. Da, și într-o zi mama s-a întâlnit cu prietenele ei și au jucat de-a vați ascunse, l-am înțelegi? Era cele mai deștepte prietene ale mamei, că ea a câștigat, știi, de o grămadă de ori. Eu vă zic din ce am înțeles eu, dar nu asta contează, e ca o paranteză așa, erau prostuți. Da, și eu eram acolo bebel mic înfășurat în chestii, aveam un an, nu cred că mai eram înfășurat, am zis eu așa, aveam, eu nu știu, faci de aia cizmuțe de alea așa micuțe, cum ar veni, știi? Da, și mama s-a luat prea tare cu jocul, mama e competitivă rău, știi? Și s-a luat prea tare cu jocul și pe mine m-a lăsat așa într-un acolo, într-un căruț, într-o de aia, știi? Într-o cumție așa, într-un coș acolo, știi? Și a uitat de mine, a practic s-a dus și a jucat de-a v-ați ascuns, am înțeles, voia să câștige. Eu vă dați seama că orice copil mic, eu voiam pe mama, știi? Dar mama era acolo, jucatare de-a v-ați ascuns, nu știu ce câștiga aia. O șaormă, nu știu pe ce pariase el, eu stăteam acolo, știi? M-a uitat într-un colț, cum ar veni. Da, faza e că mama a uitat că a uitat de mine și l-am dat. Era unul de se plimba cu bicicleta, era în trecere, știi, era cu bicicleta, acolo probabil se grăbea, avea niște pungi cu el, nu știu, se muta, l-o fi dat cineva afară din casă, soție sau nu știu, dar nu-i problema, e ca o paranteză. Da, și vă dați seama, cum trecea la cu bicicleta, acolo era o piatră mai cubică, așa, mai în față, băi, și când a dat las așa, eu a plecat așa bicicleta, vă dați seama. Da, și eu fiind acolo micuț, ăsta, gen, când a căzut cu bicicleta, a căzut așa cu bicicleta, știi, l-a căzut pe partea cealaltă, dar bicicleta a luat așa, știi, și mi-a căzut așa pe cap, cum ar veni, știi, eu eram în coșul ăla. Da, seama, am plâns, știi, că mi-a căzut o bicicletă pe cap, cum ar veni, el a s-a uitat așa și a fugit, știi, eu la bicicletă și a plecat. Dar eu plângeam acolo, mi-a căzut o bicicletă pe cap, mi-a dat cu lanț, mi-a dat cu de-aia, cu vaselină pe aici, pe la tâmplă, era murdar, tot nu știu ce noi. Da, după ce mama a venit, era un pic nervoasă, știa că pierduse la de-a v-ați ascunsele, că s-a pus împotriva ei, știi, și a turnat unde avea ascunzătoarea. Mama, mă rog, asta e ca o paranteză, vă zic doar așa, și era o leacă tristă, eu înțeleg, și când a venit, m-a văzut murdar de vaselină, plângeam acolo, eu eram lovit. Era să fac aici mișa popa, dar plângeam acolo, veni mama frumos. Zic, băi, ce plângi, nu mai plângi. Am pierdut și eu, dar eu nu plâng. Mama n-a știut despre asta și nu a luat nicio măsură, nu a fost la medic cu mine și asta e prima problemă, cum ar veni. E una dintre bolile, dar nu zic boli că mă simt și eu nașpa. 5 luni mai târziu, știi, gen când era iarnă, eu cum am zis, peste un an era în august și dar după peste 5 luni era, știi, în ianuarie, era zăpadă afară, știi? Tot mama nu știu ce avea ea, a vrut să-i merg cu ea la plimbare prin zăpadă, nu știu de ce, iar se întâlnea, cred, cu prietenii, deci că v-ați ascunsele, nu știu, dacă mă întrebați, era micuț. Asta o să fie foarte greu să povestesc, dar pentru voi abonații mei, eu ce nu fac, știi cum ar veni, adică eu chiar fac multe
Da, încă mi-aduc aminte, era 7 ianuarie 2002, frate, era, știi cum vezi în poze de alea de decolorate, așa, știi, cu saturația mică, așa era și atunci, vedeai lumea mai altfel, că era 2002, adică au trecut atâți ani, știi? Da, frate, eu iar eram în căruț de la, știi, cum ar veni în coș de la, mă trăgeam după ea și, dar la un moment dat, nu știu ce au văzut, mamă, văzut la televizor, bă, a apucat un chef să mă țină în brațe, știi, să se joace cu mine. Eu eram un pic aiure atunci, îți dai seama, era zăpadă afară, era frig, dar vă zic doar ca o paranteză asta, nu vă zic, e doar așa, știi? Și m-a luat maică-mea în brațe, știi, se uita la mine, era fâviază în bea, eu zic, băi, lasă-mă un pic jos, în mintea mea, vă zic doar ca o paranteză, așa ziceam eu atunci. Da, mă, și m-a luat, mă învârtea, dădea cu zăpadă, cu așa, și la un moment dat, știi cum mergeam într-un, eram în parc, știi, eram lângă un parc, cum ar veni, într-un parc eram, știi. O zi înainte a fost aiurea pentru că se făcuse polei de la, a fost un pic mai cald, s-a topit și, bă, peste noapte o înghețat, s-a făcut numai polei acolo, dar mama nu știa asta, vă zic ca o paranteză, nu știa, vă zic, știi? Da, și mama n-a observat aia și a trecut pe acolo, știi? Și azi, mă, mai făcea un pic așa cu mine, știi, mă sălta, dar nu știu ce a apucat-o să mă, să, gen, știi, ca lumea, să mă arunce, știi, și atunci mă arunca. Băi, frate, și cum o trecut pe acolo, bă, când m-a aruncat o leacă, știi, ei s-au dus picioarele, ea s-a dus cu totul înainte așa, știi, și m-a scăpat din brațe, știi, și gen, știi ce s-a întâmplat, nu? Mama s-a tot dus înainte, eu eram deasupra, știi, eu zburam atunci, levitam, că m-a aruncat așa, știi, eu alunecat pe polei, ăla, eu ce să fac, eram în aer, na, aia e. Până să cad eu în pământ, știi, mama s-a ridicat, s-a șters un pic de zăpadă, de ce avea, dar eu nu m-am mai văzut, vă zic ca o paranteză, nu m-a observat, nu știu cum, nu m-a observat. Da, și norocul meu, Doamne, îți mulțumesc că eu am căzut un pic, am căzut, era un mormănel de zăpadă, nu era morman, era mormănel, era mai mic, așa, știi, mai obosit, ca un șuroi de fârnit, era un mormănel. Și când am căzut, am căzut cu capul direct așa pe mormanul ăla de zăpadă și m-am rostogolit și am dat și cu cea, deci am dat cu de pe ambele părți cu capul, știi, aiurea, era gheață, era aiurea. Vă dați seama că acolo eram lovit, iar plângea, mama era bine, noroc că mama e bine, vă zic ca o paranteză, nu s-a lovit foarte bine, nu și-a nici măcar papucii nu și-a murdărit de zăpadă, s-a șters, dar eu am dat cu capul, vă dați seama, și m-a afectat grav tare, foarte grav. Foarte, foarte grav. Da, și acum să fiu cât pot să fiu cu sincer de voi. Eu acum, știi, când eram acolo, mama zicea că ce vrei, de ce plângi? Nu mă observa că am căzut, cred. Ea credea că am rămas pe jos, știi? Băi, și am zis, spital, spital! Știi, gen, am mormăit eu acolo cât am putut. Mă dureau capul, ca așa mă durea, la ambele tâmple, cum ar veni, știi? Nu, ca o paranteză, vă zic. Mama, care e o femeie puternică și deșteaptă, și-a dat seama, știi? Și am mers repede la spital și direct la doctor și mi-a dat mare diagnostic. Da, eu mai înțelegeam ce zic adulții acolo și vă dați seama, s-a întâlnit doctorul cu mama și a zis, trebuie să vă dau o veste foarte, foarte proastă. Da, și medicul i-a zis că îmi pare rău, trebuie să vă dau o veste foarte proastă. Copilul dumneavoastră a fost diagnosticat cu handicap literar pe partea stângă cu intenție pe partea dreaptă. Deci eu atunci eram mic, știi, nu înțelegeam. Eram cu lacrimi, știi, eram roșu tot. Mi-era foame, sete, foame. Eu mai puteam, știi, dar am înțeles ce o zic. Dar vă dați seama, când am auzit cu intenție pe partea dreaptă, eu crezând că m-am lovit mai mult pe partea dreaptă, că am dat cu capul cu dreapta mai întâi, știi, mai ales când m-a călcat și ăla cu bicicleta, știi? Eu cu mânuța mea mică atunci acolo, știi, mi-a suflecat, mi-a făcut așa o cruce, am zis: "Doamne, Doamne, îți mulțumesc." Știi, atunci în bebeluș am zis, nu știu în ce limbă, știi? Ca o paranteză, vă zic. Da, și mă, când au zis handicap literal pe partea stângă cu intenție pe partea dreaptă, știi, gen a lăsat medicul să termine ceva de zis, băi, și după primul colț, vă s-a uitat așa la mine, băi, și când mi-a prins așa o palmă, bă, peste față, deci nici nu vreau să vă povestesc. Da, și vă dați seama, când a făcut aici contactul, știi, pe partea dreaptă mi-a dat-o, că tocmai că a zis că nu mi-a dat calmea pe dreapta, știi, și când mi-a făcut aici contactul, mare bătălie de la rovine ce s-a desfășurat în capul meu, mă înțeleg. Deci era Ștefan cel Mare, bătea cu turci, pe aici nu mai puteam, eram stors de tot, știi? Mai femeie bună, dar pune o reșire, ca o paranteză, vă zic. Da, și vreo 16 ani mai târziu, adică cam acum, am purtat discuția asta cu mama, am aflat toate astea. Dar nu vreți să știți cât de greu mi-a fost la grădiniță, la creșă, la unde am mai fost eu, la de-astea, la cantină, când ceream de mâncare, nu știam să vorbesc, eram mic, nu vorbeam, eu mi-a zis să scriu, știi? Când am scris așa, vă dați seama că nu s-a uitat la mine. Am plecat, mi-a fost foarte greu. Mi-e foarte greu la școală pentru că trebuie să scrie un coleg pentru mine, titlurile pe YouTube mi le scrie un prieten YouTuber și el, pentru că eu nu știu să scriu corect și Instagram-ul e tot ce mi-a rămas. Tu mai de-aia v-aș ruga, băi, nu mai mă corectați când scriu așa greșit, că eu știu că scriu greșit, dar nu știu să scriu corect, handicap lateral... Totuși, handicap literar pe partea stângă cu intenție pe partea dreaptă. Deci eu când încep să gândesc, știi, când mă gândesc la o cratimă, deci nici nu vă da, deci mi se pulsează aici sânge, știi, și dacă mi se pulsează mult sânge, eu acolo, știi, gen, și nu mai pot, mă doare capul, amețesc, nu mai văd, ceață, febră, frisoane, nu mai pot, nu vă dați. Mă bucur că am ajuns în sfârșit la momentul în care nu trebuie să mă mai ascund pe YouTube. Ăsta sunt eu și vă rog să nu mă mai judecați. Vă urez o zi bună și aveți grijă de voi. La revedere.
I-a zis copilul dumneavoastră a fost de... de tot, mă... Acum că... Da, și într-o seară mama s-a întâlnit cu prietenele ei, știi? Numai că... Eu vă dați seama că am ca ori... Da, și într-o seară mama s-a întâlnit... Da, nu pot... Da, și vă dați seama când am zis, când a făcut contactul palma aici cu creierul, nu mai pot. Da, mă, zic pasul. Gata, nu mai zic. Gata, stop, joc, s-a terminat, gata. Și eu eram mic în coșul. Cum să zic asta? Îi ziceau dinioară, o să spun o vorbă bună la ora de mahmurală. Sau verificați freza, în niciun caz n-o să te omoare maioneza. E bună pentru make-up, eram sub carpet dacă nu eram wake-up. Înainte, nu e niciun dis, ține minte, nu vorbei cu mine, nu știi de spune.